Concentrată. Jana Laura Purival. Start întins. O ușoară probleme la aterizare. Și aici a pus piciorul în spate. Nu sunt greșeli mari. E bine. E o finală totuși europeană. Salt înapoi Echer. Sigură Diana domină aparatul, se vede, se simte. Octavian Belu e undeva așezat. Coboară. Tare piciorul și sus. Dublu înapoi, Echer, stat! E medalie, e de medalie.